Ăsta e Vezi că a intrat bine, tu ai intrat chiar top. Ăsta e setup-ul de pe TradingView. Da, dar am intrat normal, eu intrasem pe aici, gen. Uite, aici a intrat eu. Dar m-a băgat prostare pe TradingView și m-a băgat Toma pe aici. Ok, dacă e să facem acest episod, vreau să vă uitați la acest trade ce l-a făcut domnul Robert. Domnul Robert, vreau mai întâi să-mi prezinți acest trade cap, coadă fiecare detaliu, nu vreau să omiți nici măcar un singur. De analiză pe text. Stai să-i dau un pic mai tare, să te audă băieții. Să mă lovească și pe mine un pic la take profitul respectiv. Ok, așteptăm. Domnilor și domnilor, aici trader de succes. Domnule Robert, mai întâi vreau să vă întreb, de cât timp sunteți profitabil, domnule? Am început... Oh, stați 2 secunde. 2 secunde. 1, 2, ok, gata. Cam de aproximativ 3 luni de zile. Nah, you're lying. Da, fac acest lucru de câțiva ani buni și cam de câteva luni de zile am început să devin profitabil. Vreau să îmi ziceți ce sfat le-ați da traderilor începători, care bea acum se apucă. 2 secunde, că tocmai am ieșit din tranzacție. Vreau să văd ce profit ați făcut. 2 secunde. Am făcut și eu un profit micuț de $100. Ia, vreau să văd. Astăzi am avut 2 win-uri astăzi. 2 secunde că... 2 secunde. Oh, care e Discord? Ce server? Pe serverul nostru, serverul meu și al tău de Discord, noi suntem admini acestui server unde puteți intra cu toții pentru a dezvolta abilitățile de trading și pentru a deveni profitabil cu toții, să fim o comunitate frumoasă. Deci, după cum ați auzit și pe Robert, aveți încredere în el, deoarece uitați ce trade frumos a făcut. Așa ceva nu vezi în fiecare zi. Acum o să posteze și ce profit a făcut și analiza traderului. O să-l vedem fix aici la unde o să-l vedem, domnul Robert, unde îl puneți? Pe profituri pierderi? De server, o să-l pun la trade-ul zilei. Ok, ca acest trade. Excelent. Asta nu e așa pentru toată lumea, trade-ul ăsta totuși. Da. Deci 2 secunde să trimit și eu pozele și vă spun imediat. Ok, nici nu ne grăbim. Analiza textului, 2 secunde. Din păcate eu n-am intrat în acest pentru că dădeam laba. Dădeam o manuela. Suntem și noi oameni, ce pula mea. N-am putut, asta e, ce pula mea. Și am scăpat aici că intram și eu frumos, dar nu s-a putut, asta e. Important este că l-am văzut, l-am observat, dar n-a fost pe fața cum ar veni. 2 secunde. 2 secunde, domne, 2 secunde. Ok, între timp, după cum puteți să vedeți, deja ne-am luat puțin pe server, habar n-am cine sunt oamenii ăștia, dar niște oameni cum se cade, niște oameni cu credință în Dumnezeu, se vede că se merge la școală. Nu e așa, Robert? Ce o fac, mă? Ai, fata mea care nu-și vede de școală, în primul rând. Nu-și vede de școală. Da, deci gata, am postat trade-ul. Ia, chiar sunt. Oh, uitați-vă un pic acest trade. Acum vreau să discutăm acest trade, domnule. Cum s-a intrat, în ce condiții, time frame-ul, tot, ca să învețe lumea strategia. Deci, începutul pieței, am intrat pe time frame-ul de 15 minute. Da. Și mi-am marcat toate lichiditățile importante, lichiditățile fiind aceste 2 zone și aceste 2 zone de sus. După care am intrat pe time frame-ul de 5 minute și am făcut același lucru. Mi-am notat această lichiditate, după cum vedeți, 5 minute liquidity am aici scris, da? Da. După aceea am intrat pe time frame-ul de 1 minut și am așteptat ca o lichiditate să fie preluată. După cum vedeți, ne-am preluat 2 lichidități. Păi, după cum putem vedea, această lichiditate s-a dus în cap total. N-a avut un respect față de preț. Cum de-ați ghicit dumneavoastră că o să facă un reverse? Am văzut acest reverse aici. Și dacă vă uitați pe 5 minute, aici am avut... Stop, stați, doamne, stați 2 secunde. Spuneți, da. 2 secunde. Gata, ok, hai. Aici am avut un lower high. That's why. 5 minute, foarte ușor. Și am văzut că am avut un break of pressure în această zonă pe 1 minut și pe 5 minute. Cu acest server gap foarte micuț, foarte elegant, în care am avut un tap de 2 ori, un spike crazy, aș putea spune. Păi și cum de n-ați mai intrat mai jos, domnule? Pentru că mai jos nu am avut o confluență care să-mi arate mie că ar trebui să intru în acest trade. Deci,
să repetăm, confluențele dumneavoastră au fost, mai întâi, lichiditate, break of structure și gap, simplu. Simplu, deci keep it simple, you make it good. Ok. Yes. $100, ce faceți cu acești bani? O să mi bag în fund. That's ok, that's... Astăzi am avut 2 trade-uri win, aș putea spune. 2 secunde să vă arăt 1, 2. Ok. Am avut, astăzi dimineața am avut acest profit de 1 la 3. Foarte calculat. Ce tranzacție. În care am mai făcut o sutică. Deci azi 200. Și astăzi, da, am mai avut acest trade de 1 la 2, în care am mai făcut încă o sutică. Deci bun. Am făcut total $204 pe cont. Domnule, pentru aceste trade-uri din ziua de azi o să-ți ofer un rol special în acest server. Nu ai ce rol să-mi oferi pentru că le-am pe toate. Nu există. Ai înseamnă că ai fentat sistemul doar atunci. Că nu există. Da, deci un trade foarte frumos. Da. Elegant. Ia să. Mi-a plăcut astăzi o zi wow. Settle server, trebuie să-i adăugăm un rol lui domnul ăsta. Dacă știți și cum. Dacă... Ok, membri, mentor, meme lord, nu ești meme lord, dar trebuie top trader direct. Cine-i top trader? Dacă ești tu m-am omorât, tu ești normal. Te-ai pus singur aici. Nu am pus. Înseamnă că ești top trader, mi-e pare aici. Nu știu, nu m-am pus. Ce ai mă, pula că ai toate rolurile, ești nebun. Păi n-am spus, dar tu ai zis că n-are cum. N-are cum, imposibil. Deci chiar meritați acest... Da. Ce vroiam eu să vă mai spun? Care este planul pe viitor? Ce vreți să faceți? Sute de milioane de euro vreau să fac. Deci nu există limită? No. No. Vreau să am abonament nelimitat cum am la Orange, vreau să am și la bani la fel. Să fiu numai... Stau liniștit. În rate, adică nu? Nu. Ok, mi se pare corect ce spuneți și dumneavoastră. În rest, femeile, cum stați? Binișor, am femeia acasă, stau liniștit, nu sunt disponibil, doamnelor, vă rog. Știu că la 3 de la făcut mâncare și la făcut mă aplicez cel mai bine, în rest, pula mea. Munca? Ce face munca? Munca nu prea place. Pula cală lui. Da, după cum ați văzut, acesta a fost trader, acesta a fost domnul Robert, care este un expert, ați putut vedea cum vorbește, are așa un limbaj, un limbaj academic, cum ar veni, pentru că omul a studiat în aceste chestii, are 13.000 de certificate în acest domeniu. Da. Și el a decis să facă day trading. Da, deci, n-am cuvinte. Un trade foarte, de obicei. Un trade foarte. Astăzi zic că am slăbut. Mai bine, dar vedem și la 3:30. De obicei ce prindeți caras? Ăștia samsăi. De obicei prindeți de un somn. Știu că mai mare. Un bibar ceva. Astăzi mai slăbuți. Maxim o ciobotă. Azi am prins brațe gestoase. Mâncăm și putem. Spargi în ținele. Da. Interesant. Brainstorming, n-am ce comenta. Da. Draci ăștia nu mai întrebă, băga mea aici, că sună acolo. Bă, muiști! Faza asta trebuie editată. Da. Tot. Noi trebuie să deschidem podcast. Ești nebun. Bă, dar ce trei puteri. Da, mă, ăsta chiar a intrat, calul meu a intrat ăsta. Și ăla dimineața a intrat calul. Da, vezi, chiar au intrat astea. Hai că parcă mi-a făcut bine pauza asta de o săptămână, de săptămâna trecută n-am intrat deloc. Da, mă, dar nu mai știu cu cine am văzut, ori am văzut, ori l-am întrebat cu ChatGPT, că eu mai vorbesc așa cu ChatGPT, știi? Și zicea, dracu, dacă te simți prea, ești burnout și parcă vezi că n-ai motivație, e ok să stai 2-3 zile, o săptămână pauză, să revii la un moment dat, știi? Nu era vorba că nu mai aveam chef, era vorba că aveam prea mult chef, dar nu mai ieșeau trade-urile, efectiv. Păi asta înseamnă burnout-ul, că burnout-ul nu înseamnă că dacă tu faci ceva, un hobby, și îți place foarte mult, știi, ești foarte băgat pe el și îți place, dar la un moment dat te epuizează, cum ar veni și nu mai gândești rațional în chestii și din cauza asta trebuie să-ți iau și o pauză, pentru că pula mea faci burnout și nu mai înțelegi nimic aici, ca pe altă planetă. Da, vezi comerț pauza asta, săptămâna a început bine. Astăzi chiar au intrat, niște nu știu, am avut și răbdare, nu m-am grăbit. Deci, mă, că... Frumos. Merge treaba.
Merge bine afacerea, mai bine nu se putea. Am făcut și eu 200 aici.